Dragi credincioși, vremurile pe care le trăim nu sunt vremuri ușoare și ascultam astăzi o predică deosebită a fratelui Cristian Ionescu, o predică extraordinară, vă recomand, o găsiți pe YouTube despre Antichrist, despre prigoană, dar el spunea ceva foarte interesant la un moment dat și spunea legat de COVID, legat de pandemia aceasta, că sunt 3 variante prin care poate să treacă un creștin. Să fie păzit de Domnul și să nu se îmbolnăvească, 1. 2. Să se îmbolnăvească și Domnul să fie lângă el și să-l vindece. 3. Să se îmbolnăvească, să nu-l vindece Domnul, ci să-l ducă acasă. În niciuna din astea 3, noi nu pierdem nimic. Amin. N-am pierdut nimic. Nu? Că până la urmă toți ne dorim, dragii mei, cerul. Acum, dacă Domnul îngăduie să plecăm mai repede sau să mai stăm aici, vreau să vă spun că toate lucrurile lucrează spre binele nostru. Slăvit să fie Domnul. Dar vă rog să observați teama aceasta față de criza financiară care probabil că va veni anul viitor în urma unui nou lockdown. Probabil că vremurile care ne stau înainte nu sunt vremuri ușoare. N-am venit astăzi să fiu un pesimist, am venit să vorbesc despre curaj în seara asta a dumneavoastră, despre oameni viteji, dar vreau să fim conștienți că atunci când îi pace sunt mulți eroi, nu? Sau după război arăți mulți eroi. Dar adevărații eroi îi vezi în timpul luptei, nu? Ce interesant, s-a întors poporul să ia prada, dar numai unul a luptat aici. La medalii sunt foarte mulți, în tribună sunt foarte mulți, dar pe teren nu are câți. Educația sexuală bate la porțile școlilor. Identitatea de gen, dragii mei, este deja prezentă. Am completat un formular pe internet într-o zi și aveam opțiunea să aleg între F, M și Other. Da. Între femeie, bărbat și altceva. 3 opțiuni. Sunt țări deja unde pe certificatul de naștere nu mai ești obligat să scrii identitatea copilului, poți lăsa o opțiune liberă ca să-și aleagă el când va fi mare. Sunt grupuri sanitare deja în lume unde se poate merge oriunde. Citeam despre un profesor din California care a lucrat la o grădiniță, despre un educator, și când s-a angajat la grădinița din California, probabil unul dintre cele mai liberale state din America la ora actuală, i s-a pus condiția aceasta să nu cumva să pronunțe cuvântul băieți sau fete. N-avea voie să spună dragi băieți sau dragi fete, trebuia să spună dragi prieteni. Pentru că directoarea de acolo spunea așa, s-ar putea să jignești pe o fată care se consideră băiat. Și noi nu vrem jignire aici, noi nu vrem să avem probleme. Deci. La un moment dat, omul acesta nu mai respecta protocolul și a fost concediat. Dragii mei, nu știm ce va veni. Dar vreau să vă spun că eroii nu se fac în timpul luptei. Eroii nu se pregătesc în timpul războiului. Oamenii viteji se pregătesc înainte. David nu a făcut antrenament în fața la Goliat cum să tragă cu praștie. Eu mă rog câtă vreme ne mai dă Domnul de pregătire să o fructificăm la maxim. Și atunci când va trebui să dăm socoteală pentru credința care este noi, să fim oameni curajoși. Dacă poți, te rog să afișezi Apocalipsa, capitolul 21 cu 8. Înțelegem acest verset în întregime, în afară de un singur termen pe care eu nu l-am înțeles. Dar cât despre fricoși. Partea lor este niazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea, a doua. Și acum stai și te gândești, Doamne, de ce vrei să bagi fricoși în iad? Pentru că sunt peste 300 de feluri de frici. Dar oamenii de știință au identificat peste 300 de feluri de fobii. Eu vă spun numai 3 astăzi aici. Sunt oameni la care le este frică de înălțime și asta se numește acrofobie. Sunt oameni la care le este frică de injecție și asta se numește tripanofobie. Sunt oameni care nu iau liftul niciodată în viață, au frică de spații închise, suferă de o boală numită claustrofobie. Și am o întrebare, îi bagă Domnul în iad pe ăștia? Nu. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi că Biblia ne prezintă o altfel de frică și oamenii aceștia care într-o zi vor ajunge în iad vor fi oamenii aceia care au fost lași. Vor fi oamenii aceia care, în loc să fie curajoși, n-ați auzit oameni care spun așa, eu nu mă pocăiesc pentru că mi-e frică că nu pot să țin pocăință. Am o veste bună astăzi, nu tu ții pocăința, pocăința de tine pe tine.
Nu tu îl ții pe Domnul. Are impresia copilul meu uneori când îl iau de mână că el mă ține pe mine. Nu, eu îl țin pe el. Și avem un Dumnezeu care ne ține în mâna Lui. Slăvit să fie Domnul. Dar vreau să spui întrebarea astăzi, ascultând acest mesaj, ești un om curajos sau ești un om fricos? Dragii mei, mai vreau să spun ceva în introducere foarte important, că am întâlnit adolescenți care trânteau ușa la mama în față și au zis, eu sunt curajos. Nu, tu ești tupeist, nu ești curajos. E mare diferență între curajul pe care Biblia îl promovează și curajul acela obraznic, despre care dicționarul explicativ al limbii române definește topeu, cutezanță care întrece limita bunului simț. Când copilul tău îți comentează, da? Ăla nu-i curajos, ăla e tupeu. Și vreau să vă dau 4 exemple și apoi încep mesajul. 4 exemple de oameni tupeiști din Biblie. Și o să vă uitați la sfârșitul lor. Pentru că poate este aici cineva, poate este o mamă care suferă crezând, uite, am acasă o fată, nu mă ascultă. Un băiat. Poate este aici un tânăr care zice, uite, eu pot să fac ce vreau. Eu sunt curajos, am sânge rece. Am 18 ani, sunt mai înalt ca și taică meu. Mi-aduc aminte, citeam despre Napoleon, că s-a întins într-o zi să ia o carte din bibliotecă. Napoleon a fost un împărat mic de înălțime. Și unul din robii care erau acolo l-a văzut pe Napoleon că n-ajungea sus la carte. Și a zis, împărate, zice, lasă-mă că sunt mai mare ca tine și ajung eu. Și a zis, Napoleon, ești mai înalt, nu ești mai mare. Mă aud, băieții. Mie mi-e frică când băiatul meu să aibă 18 ani. Mă depășește în înălțime. Știți? Și are impresia că e gata, poate să facă ce vrea. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi despre Absalom. Amintesc un minut la fiecare. Absalom, tânărul tupeist. Tânărul care stătea în fața palatului lui David și spunea așa, babacul-i bătrân, zice. El numai cu postul, cu rugăciunea lui, dacă veniți la mine, dacă mă votați pe mine, zice, vreau să vă spun astăzi ceva și nu știu de ce Domnul îmi spune să spun asta. Orice om chemat de Dumnezeu în lucrare, nu trebuie să-și facă el reclamă. Darul pe care îl dă Domnul și mărturia vieții lui sunt suficiente pentru promovarea lui. Amin. Absalom însă, știți ce spune Biblia? Că David a fost uns împărat, Absalom s-a făcut împărat. E mare diferență. Uitați-vă la băiatul ăsta, spune Biblia că avea peste 2 kg și ceva de păr pe an, pe cap, da? Un păr extraordinar. Spune Biblia că era de sus până jos, niciun defect n-avea. Păr mult, minte puțină. Om tupeiesc. Dacă l-ar fi avut fetele astăzi la Instagram, nu? Că tineri aici și poate prindem și pe ei un pic. Da? Cred că ar fi avut câteva milioane de followers. Absalom. Un băiat extraordinar, un băiat frumos. Numai nu știau oamenii, nu știau fetele, nu știau băieții că avea cancer. Cancerul mândriei. Cancerul tupeului. Știți că într-o zi în inima lui s-au oprit 3 săgeți. Nici nu știu cum poți să capă 3 săgeți într-o inimă cât pumnul. Așa sfârșește tupeistul care nu vrea să pocăiască. O crezut că e curajos. Îl dau pe taică-meu jos, răstorn, fac eu o răscoală și o să vedeți că Dumnezeu mă folosește. Nu, ala nu-i curaj, ăla e tupeu. Mă gândesc la Acan. O zis Domnul să nu cumva să vă atingeți de niciun lucru și poate vi se pare dubios. De ce Dumnezeu nu dă voie să cucerești Canaanul și să iei lucruri de acolo? Dragii mei, nu avem timp acum să intrăm, dar dacă veți citi istoria canaaniților, veți observa că și copiii mici erau folosiți pentru ocultism. Fiecare lucru din casa canaaniților era ocultism. Era închinat diavolului. Era închinat zeilor la care ei se închinau. Și au zis Domnul să nu luați mantaua de șeneară, să nu luați nimic în casa voastră, că voi dacă luați lucrurile alea, vin demonia peste voi. Și Acan au zis, pe mine nu mă interesează ce a spus prorocul, ce a spus păstorul. Și au luat, uitați-vă cum sfârșește omul acesta cu familia lui împreună. Dragii mei, mă gândesc la Ozia, un împărat care a ajuns foarte puternic în Israel. Un singur lucru nu putea să facă împăratul ăsta, știți care? N-avea voie să aducă slujba pe care o făcea preotul. Și au văzut că toți îl aplaudă, au văzut că adună multe aprecieri, multe like-uri, au văzut că mulți îl laudă și au zis, vreau să fac și lucrul ăla care Biblia mi-l interzice. Au intrat în templu să aducă jertfă. Când au intrat, 80 de oameni, 80 de preoți stăteau la poartă. Și Azaria era în capul lor, în fruntea lor. Și ăștia 81 de oameni strigau în cor și spuneau, Ozia, nu ți este îngăduit. El a crezut că e curajos. Știți ce a fost? Tupeu.
O zis Ozia, lucrul ăsta care tu îl faci e un lucru sfânt. N-ai voie să faci asta. Și omul ăsta n-a ascultat. Imaginați-vă că acum când eu slujesc 80 de oameni, m-ar spune taci din gură. Nu? Ți-e greu să mai continui. Deși faci un lucru bun. Dar să știi că faci un lucru rău și totuși să continui. Cât tupeu trebuie să ai. Știți că în clipa când omul ăsta se mânie, că am observat hoțul când e prins, nu se mânie pe el că a făcut o prostie. Zice, cine mă apără? Zice. Cine mă apără? Bârfitorul când e prins cu bârfa, n-ați observat lucrul ăsta, dragii mei? Că nu-i pare rău, zice, că o zis o prostie. Zice, cine m-a dat în vileag? La Ozia i-a părut rău de oamenii ăștia, că strigau spre el. Nu i-a părut rău de prostia care o făcea. Și Biblia spune că în momentul când s-a mâniat, o izbucnit lepra pe el. A fost luat și izolat de comunitate. Imaginați-vă nepoții lui Ozia cum veneau la bunicul și spunea mama către prunc, până la poartă avem voie numai. Bunicul e în casă. N-avem voie să intrăm. Că ne dă COVID-ul ăsta și nou. Ne dă lepra asta și nou. Izolat. Gândiți-vă, dragii mei, pentru un tupeu din ăsta, pentru un curaj din ăsta fals, da? Să tragi o viață întreagă de rușine. Și închei exemplu negativ și apoi vreau să mergem la exemple pozitive de oameni curajoși din Biblie. Aveți și copii aici. Avem și noi copii. 42 de copii într-o zi au văzut un bătrân care n-avea păr, dar avea minte. Absalom avea păr și n-avea minte. Au văzut un bătrân cum cobora un deal. 42 de copii. Și au început să urle în cor. Chelule, chelule, pleșuvule. Dragii mei, ultima dată când am citit textul acesta, vocea Duhului Sfânt mi-a spus un lucru. Acum, dacă vreți să-l luați sau nu, e treaba dumneavoastră. Dar Duhul Sfânt mi-a spus așa, Cristi, înainte ca pruncii ăștia să urle cuvintele astea către Elisei, ăștia au avut niște părinți acasă care l-au vorbit pe Elisei de rău. Sau cel puțin nu au spus nimic bun de Elisei. Dragii mei, e atât de important ca voi, ca și părinți, când mergeți acasă, să vorbiți Comitetul Bisericii de Nimicalaca de bine. Amin. A fost un caz în țara noastră în care un tată la 18 ani a mers la copil și l-a zis, hai la biserică. Copilul numai ce-a împlinit 18 ani și a zis copilul, tată, zice, dar unde să mă duc la biserica aia la care tu ai spus că nu-i bun păstorul, comitetul nu-i bun, prorocii nu-i bun, nimeni nu-i bun, numai tu ești bun. Am 18 ani, pot să aleg deja. Oameni buni, dacă copiii ăștia 42 ar fi avut acasă părinți care ar fi spus, dacă veți întâlni vreodată un bătrân fără păr pe cap, îmbrăcat așa și așa, aveți grijă cum vă purtați cu ăsta, că e Sfântul lui Israel, e omul lui Dumnezeu. Gândiți-vă, copiii ăștia, dragii mei, ar fi intrat un respect în ei, un curaj bun. Dar părinții ăștia poate o fi zis, lasă și pe prorocul ăla, lasă și pe păstorul ăla, lasă și pe el să-i în pace. Eu nu m-aș fi dorit. Gândiți-vă păstorul sau preotul ăla care o predica la mormântare. 42 de sicrie. Ce spui la mormântarea aia? Că nu COVID-ul, oameni buni, cea mai rea boală. Ascultați-mă. Dacă moare cineva de COVID și trăiește în sfințenie, merge în cer. Dar dacă moare hulind, dacă moare bârfind, dacă moare clevetire pe buze, poate să fie sănătos, că nu merge în cer. Trece pe la judecată și la judecată. Eu nu vreau judecată, eu vreau răpire. Doamne, ajută-ne la asta. Nu? Doamne, binecuvintează copiii noștri. Mă uit, nu știu, am și eu acasă un copil, un băiat 5 ani jumate. Știți cum se ține în gură cu noi și cu fetele, cu surorile lui mai mari? Parcă tremuri așa când vezi, mă, cum, cât tupeu, mă, cât, nu știu, știi că trebuie să ne rugăm mult. Voi n-aveți copii de nești, numai eu. Așa vă uitați la mine ca și cum, ce numai, dragii mei, trebuie să ne rugăm foarte mult. Să pună Domnul în ei curaj. Să pună Domnul în ei curaj. Vreau să vorbesc azi despre curajul și îndrăzneala pe care o caută Domnul la fiecare dintre noi. Că stare puțini oameni ăștia curajoși. Mi-aduc aminte despre George Vius, secretar baptist din Rusia. Omul ăsta a fost prins predicând, nu a ascultat de autorități care i-au spus să se oprească și a fost dus la tribunal, judecat și i s-a dat o zi a sentinței. În ziua sentinței, toată biserica a fost prezentă la tribunal. Fiecare membru din biserică era cu flori în mână. Au venit să-l încurajeze pe păstorul lor. S-au pronunțat sentința câțiva ani la condamnare de muncă, de izolare, cred că în Siberia l-au trimis.
După pronunțarea sentinței, fetița lui de 7 ani s-a urcat pe scaun. Că era mică și nu o vedeau oamenii. Și au strigat cu voce tare următoarele cuvinte. Tati, cu Hristos ești liber în închisoare, iar libertatea fără El este o închisoare. Doamne, mai ridică copiii din ăștia. Ce diferență între unul care strigă pleșuvule, chelule, și într-o fată care își încurajează tatăl, pe care nu-l vede ani de zile după aceea. Spunea Vurban despre un preot din București, dragii mei, la fel cum au fost păstori care nu au colaborat cu securitatea, au fost și preoți care nu au colaborat cu securitatea. Și a fost prins un preot din București pe vremea comunismului împărțind tractate pe stradă. Nu vi se pare ciudat că azi e libertate și nu mai împarte aproape nimeni tractate? Nu vi se pare ciudat asta? Atunci, în comunism au fost oameni care cu prețul vieții lor și l-au prins pe omul ăsta, l-au dus și i-au spus așa, spune-ne cu cine colaborezi, cine îți face rost de tractatele astea. Și omul ăsta a zis, nu vreau să vă spun. Pentru că știți, sunt oameni care se leapă de ca și Petru de Iisus. Și ăștia mai au o șansă. Dar cea mai puțină șansă o au oamenii care își vând frații, ca și Iuda. Aproape ireversibilă ei întoarcerea lor. Și au zis preotul, nu vreau să fiu vânzător de frați. Nu vreau. L-a dus pe pruncul lui de 12 ani și l-a bătut în fața lui. Gândiți-vă la scena asta. Că e ușor pentru noi, ridicăm mâna aici sus, e ușor și apoi mergem acasă, ne culcăm. Dar dacă o să vină vremea asta, ce o să faci? Și auziți, pe când se măcina preotul, văzând cum suferă pruncul, o strigat pruncul așa de 12 ani. Tati, să nu fii un trădător. Și taică-s-o a zis, dacă nu le spun, te omoară. Și copilul a zis așa, dacă mă omoară, ultimele mele cuvinte vor fi Iisus Hristos și patria mea. Nu l-a omorât, o scăpa până la urmă ca prin minune, dar au rămas cu cicatrici pe viață și spunea vorba că toată viața comuniștii a fost pe urmele acestor 2 oameni. Dragii mei, e diferența între a vorbi despre curaj și a fi un om curajos. E ușor să vorbești despre dragoste, despre fidelitate, despre valori și alta e să ai valorile acelea acasă. Vreau să vă spun 5 feluri de curaj pe care Dumnezeu îl apreciază și îl răsplătește. Și îl găsim în Biblie. Și primul curaj despre care vreau să vorbesc în seara asta este curajul de a sta în spărtură când alții o iau la fugă. Și uitați-vă în textul pe care l-am citit, în versetul 11, filistenii erau la Lehi. Și acolo era o bucată de pământ semănată cu limpie. Și poporul fugea dinaintea filistenilor. Și acum Șama, viteazul ăsta care rămâne de mii de ani în istoria creștină ca și un viteaz, ca și un om curajos, avea 2 variante. Mă uit la aia care fug și fug și eu, sau rămân aici și nu mă uit cât sunt lângă mine, dar eu rămân. Și Șama au ales să rămână. Am o întrebare. Cu cine a fost Domnul? Cu aia care fugeau sau cu ăsta care a rămas? Cu Șama care a rămas. Auziți? Șama s-a așezat în mijlocul ogorului, l-a apărat și a bătut pe filisteni. Și Domnul a dat o mare izbăvire. Dragii mei, dacă s-ar fi uitat la oameni, Șama ar fi crezut că e singur. Dar Șama s-a uitat la Dumnezeu. Și a spus Șama ceea ce a spus un om al Dumnezeu. Eu și Dumnezeu formăm majoritatea. Doamne, mai ridică oameni din ăștia. De prea multe ori ne uităm, bă, cât îți la rugăciune? Dacă spus 100, vin și eu. Auzeam despre o biserică în țară, dragii mei, 15 ani de zile. Soțul și soția au fost singuri în satul ăla pocăiți. 15 ani de zile au făcut biserică într-o cameră, numai soțul și soția. 15 ani. Cu gândul că Dumnezeu într-o zi va duce oameni la pocăință. Și au dus Dumnezeu oameni la pocăință și astăzi este biserică acolo. Era la Piatra Neamț, fratele Duțu, probabil că știe. Și un diacon m-a dus undeva la un sat acolo pe lângă Piatra Neamț. Și a zis diaconul ăsta, Cristi, 7 ani de zile, duminica de 2 ori și miercurea odată, am făcut drumul ăsta
pentru 3 persoane din biserică. Pentru 3 pocăiți din tot satul. 7 ani nu s-o pocăi nimeni. Astăzi sunt peste 70 de persoane. M-a sunat cineva din Austria seara și a zis, frate Cristi, ne ocupăm de Dumbrava, de azilul ăla de bătrâni, mai ducem din când în când alimente acolo. De ani de zile, împreună cu fratele Pașa, care răspunde acolo de lucrarea aia extraordinară, și o cunoașteți probabil, facem evangelizare acolo. Bătrânii aia aducem, oamenii străzi îi ducem acolo. 5 ani nu s-a pocăit nimeni. Azi avem peste 200 botezați acolo. N-ai vrea să fii un om curajos astăzi? N-ai vrea să fii un om care să zică, nu mă interesează cât să iau zi de post, miercurea. Eu stau în post. Eu nu știu cât o să vină joia la biserică sau marța. Eu vreau să fiu acolo. Pentru că, dragii mei, Dumnezeu nu-i cu ea care fug, Dumnezeu e cu ea care rămân. O zis Pavel la un moment dat în 2 Timotei 4,16, în ultima lui scrisoare, cel puțin care ne-a rămas în canonul Noului Testament, 2 Timotei, o zis Timotei, vreau să nu uiți un lucru. Când eram evanghelist, toți pozei cu mine, toți acolo mă chemau, când tot a fost bine, toți lângă mine. Dar aici, în Roma, la întâiul meu răspuns de apărare, nimeni n-a fost cu mine, ci toți m-au părăsit. Să nu li se țină în socoteală lucrul acesta. Uitați versetul următor ce spune. Însă Domnul nu s-a uitat la ea care a fugit. Domnul a rămas lângă mine și m-a întărit pentru ca propovăduirea să fie vestită pe deplin prin mine și să o audă toate neamurile. Și am fost izbăvit din gura leului. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi că Dumnezeu nu se uită la cantitate, se uită la calitate. Dumnezeu nu spune, nu mă duc marța la ăia la biserică, nu avem marța la lui rugăciune, sau miercurea sau joia, pentru că sunt numai 20, nu! Dumnezeu spune, dacă 2 sau 3 stau acolo și luptă, că nu mai avem de luptat cu filistenii. Noi acum luptăm cu puterile întunericului, cu duhurile de curvie, cu duhurile de imoralitate, cu duhurile de invidie, cu duhurile care vor să distrugă familii. Și Dumnezeu spune, mă duc acolo cu ăia care stau pe genunchi și luptă. Că e ușor să predici o oră, dar nu e ușor să te rogi o oră, că e o luptă extraordinară, oameni buni. Dumnezeu caută calitate, nu cantitate. Ezechiel 22:30, omul lui Dumnezeu, vocea lui Dumnezeu. Caut printre ei un om care să înalțe un zid și să stea în mijlocul spărturii. Auzi, poate că o fată a plecat de acasă, un băiat a plecat, nu i-a convenit de părinți, ne sună telefoane, dragii mei, mai ales în afară, statul belgian, de exemplu, îți oferă, nu te mai înțelegi cu părinții, uite aici chirie. Austrieci la fel. Părinți disperați, e mail-uri, nici nu le pot citi la învon și nici nu vreau să fac asta. Așa de ușor să zici, uite ce-a pățit aia, ai văzut ce a făcut fata la maică sa, ai văzut ce a făcut de râs. Ăștia sunt oamenii care fug, care duc vorbele astea. Dumnezeu caută oameni care să ia zile de post pentru familiile astea. Pentru că în Obadia 1:15 spune Biblia cum ai făcut, așa ți se va face. Azi e copilul tău care nu e ascultător și care poate e în lume. Mâine poate fi pruncul meu. Dacă eu am stat în rugăciune pentru pruncul tău, o să ridice Dumnezeu oameni care să stea și ei pentru copilul meu. În 1997, în America, un pastor a luat niște decizii radicale pentru biserică de apropiere de Domnul și unii nu au fost de acord, că oamenii firești nu sunt de acord. Cu mai multă rugăciune, cu mai mult post, mai multă sfințire. Unii au spus să plece din biserică, alții mai tupeiști, o femeie mai tupeistă, i-a trimis o scrisoare. Știți ce scria în scrisoare? Dacă nu pleci, zice, îți dau foc la casă. Frica a început să-i cuprindă inima acestui păstor, că suntem și noi oameni. Avem și noi momentele noastre în care nu dormim noapte. Spunea un păstor tânăr din țară, acum când a fost COVID-ul ăsta în floare, am avut și 70 de telefoane pe zi. Pe zi, numai din biserica mea. Sunt momente când te cuprinde teamă, când trebuie să încurajezi pe alții și nu ești tu încurajat. Și-a zis păstorul ăsta, nu știam ce să fac. S-a rugat și-a zis, Doamne, vreau să plec de aici, că asta e cel mai ușor, să pleci. În mai 1997, la câteva săptămâni după scena aceea, după amenințările care le-au primit, a venit acasă păstorul de undeva și a văzut o mașină în fața casei care nu era
din biserică. Cunoștea mașina din mașinile bisericii. Mai tare frică. Cine știe ce nu a venit, ce scandal o să-mi facă ăștia. Din mașină au coborât 3 oameni. Membri în biserică. Și în mână avea un ulcior cu apă. O zis, frate păstor, am închiriat pe această mașină și azi dimineață, la prima oră, am plecat să-ți facem o bucurie. Am parcurs 500 de kilometri, 560 de kilometri, dus întors, la fântâna copilăriei tale. Că tu ne-ai spus în predici că ai avut acolo la bunici o fântână din care beai apă și am mers să aducem un ulcior cu apă din fântâna aceea. O zis oamenii ăștia, am văzut că ești descurajat și am vrut să-ți facem o bucurie. Și păstorul, mirat, a zis, de ce ați făcut asta? Când alții mă amenință, când dau foc la casă, apoi mergeți 560 de kilometri pe banii voștri, cu mașină închiriată. Vă sacrificați o zi din viața voastră pentru mine. Și oamenii ăștia au spus așa, noi în Biblie am găsit 3 viteși care au făcut asta pentru David. Care au mers acolo la poarta Betleemului, au luat apă și au venit și l-au încurajat pe David. Și au zis, David, dacă noi 3 am trecut între filisteni, toată armata asta îi facem praf. Că-i Dumnezeu cu noi. Că nu apa asta e importantă. E Dumnezeu care vine cu noi și ne ajută să facem lucrul ăsta. Dragii mei, o spunea păstorul ăsta, am rămas impresionat până la lacrimi. Și cei 3 au spus așa și au continuat, noi 3 am venit să spunem că te iubim. Și dacă cineva din biserică și de oriunde din lumea asta vrea să-ți facă vreun rău, trebuie să treacă peste zilele noastre de post, peste rugăciunile noastre și chiar peste noi și peste viața noastră. Și oamenii ăștia au spus așa, noi suntem gata, frate păstor, să murim pentru tine, nu din cauza persoanei tale, ci din cauza că am văzut că Dumnezeu e cu tine. Și noi vrem să fim acolo unde e Dumnezeu și noi vrem să fim departe oamenilor cu Dumnezeu. Spunea păstorul ăsta și l-am auzit pe el, predicând lucrul ăsta la Oradea. În acea noapte din 1997, Dumnezeu mi-a schimbat starea și viața și mi-a salvat slujirea. Ne-am îmbrățișat plângând acolo, ne-am rugat împreună și cei 3 mi-au dat o foaie cu numerele lor de telefon și mi-au zis, frate păstor, oriunde sunteți, să ne sunați, orice primești, orice nevoie aveți, să ne sunați. Aștia 3 numere. Dar avem o singură cerință pentru dumneavoastră. Până în ziua morții noastre să nu pronunțați numele nostru. Că Biblia nu spune cine au fost cei 3 viteji care au făcut aia pentru David. Pentru că spunea păstorul ăsta, vitejii lui Dumnezeu fac ceea ce fac nu pentru numele lor, ci pentru numele lui Dumnezeu. Și dacă nu se aude numele lor după predică, nu e nicio problemă. Dacă după prorocie nu se aude numele lor, nu e nicio problemă. Ei tot ce fac, fac pentru Domnul. O zis păstorul ăsta, în noaptea aceea Dumnezeu m-a salvat și pe mine și lucrarea și biserica m-a dat curaj și am mers mai departe. Și au trecut ani și oriunde mergeam și predicam, simțeam că cei 3 sunt lângă mine. Simțeam că cineva se roagă pentru mine, simțeam că cineva stă pe genunchi și aveam curaj și aveam îndrăzneală. Și într-o zi primesc un telefon. Unul din cei 3 a spus așa, frate păstor, unul din noi 3 și-a încheiat alergarea. A murit. Ați vrea să predicați la mormântare. Și a zis păstorul, la mormântarea lui am fost dezlegat de jurământ. Și am spus așa, pentru voi omul ăsta e un anonim. Pentru Dumnezeu e unul din vitejii care vor rămâne în istoria cerului. Atunci când voi n-ați știut, omul ăsta a stat pentru mine în spărtură. N-ai vrea să fii un om care să stai în spărtură de astăzi. Dacă Dumnezeu ne însoțește la predică, dacă Dumnezeu ne dă har în slujire, dacă atunci când ne întindem mâinile, Dumnezeu se mai îndură și mai face o minune, nu-i pentru noi, e pentru vitejii care stau în spărtură. Doamne, mai ridică oameni din ăștia. 2. Un al doilea curaj pe care Biblia îl caută și la Micalaca și la Deva, e curajul de a vorbi când alții tac. Curajul de a vorbi când alții tac. Efeseni 6:19, rugați-vă, zis Pavel, și pentru mine, ca ori de câte ori îmi deschid gura, să mi se dea cuvânt ca să fac cunoscută cu
Cornilescu folosește în loc de curaj un sinonim al curajului, îndrăsneală, taina Evangheliei. Că e tare ușor pentru mine să vorbesc bisericii de Micalaca, pentru că probabil peste 90% sunteți de acord cu ceea ce eu predic, pentru că sunteți familiarizați cu Biblia și ceea ce spun dovedesc biblic. Dar Pavel nu era așa. Pavel stătea în față la sute sau poate mii de oameni în Areopag și în alte părți, unde ăia habar n-aveau ce spunea Pavel și nu suportau vorbirea lui. Și au zis Pavel, am nevoie de curaj, am nevoie de îndrăzneală. Citeam despre John Bunyan și vă recomand să citiți cartea aceea, Călătoria, întâmplările pelerinului în călătoria sa, da? John Bunyan a primit revelația asta, e a doua carte după Biblie, ca și vânzări în lume, ca și distribuție, ca și cunoaștere în lume. Dar știți unde a primit John Bunyan descoperirea asta? În pușcărie, în închisoare. A venit într-o zi temnicerul și a spus așa, John, tu ești un predicator. Știi ce mi-a spus regele, ce a spus împăratul? A zis, îl grațiez pe John cu o singură condiție, să nu mai meargă pe la amvon. Poți să stea în sală, poți să meargă la biserică, să nu mai predice. O zis John Bunyan așa, decât afară cu gura închisă, mai bine în pușcărie pentru Hristos. O zis eu, dacă îmi dați libertatea, numai dacă îmi dați voie să predic Evanghelia. O rămas în pușcărie și Dumnezeu a dat revelația aceea a cărții acelea. Oameni, dragii mei, care sunt gata să vorbească cu prețul vieții lor. Mă gândesc la Ioan Botezătorul, ce frumos a predicat. Știți că foarte mulți te apreciază când predici dacă predici altora. Și Irod a zis, bă, Ioan, ce frumos ai predicat, le-ai spus-o la evrei astăzi, îmi place. Le-ai spus-o. Și într-o zi Ioan s-a întâlnit cu Irod și a zis, Irod, am o predică pentru tine. Pentru mine, zice? Pentru mine, dar pentru tine. Dragii mei, ascultați-mă, nu putea Ioan să zică, auzi Irod, am văzut că umbli cu cumnata aia. Știu numai noi doi și gata. Nu te mai afișa în public, lasă-o mai. Nu. Știți că Ioan, Biblia spune că mânca miere sălbatică și lăcuste și era îmbrăcat cu o haină de albine, cu o haină din păr de cămilă și mânca miere de albine. Un om care nu a avut mult confort în viață, un om care ce-a apucat. Știți că dacă l-ar fi lăudat pe Irod și ar fi predicat la ăsta cum îi plăcea, poate mânca și el la ceva mai bun. Dar Ioan nu a căutat asta. Când alți preoți poate nu au băgat nimic de vină la Irod ca să nu piardă alianța politicului cu biserica, da? Ioan a zis așa, Irod, ceea ce faci nu-i bine. L-a costat? L-a costat. Dragii mei, am văzut un lucru la noi, nu știu dacă ești la dumneavoastră, problema este că noi tăcem când ar trebui să vorbim și vorbim când ar trebui să tăcem. N-ați observat lucrul ăsta? Doamne, dă-ne înțelepciune astăzi. În 1945, la congresul care a fost făcut de comuniști, de Petru Groza, într-un mod special, ca și lider, au fost strânși, am înțeles, peste 2-3 mii de preoți, păstori, lideri, pentru că, comuniștii o știu, dacă influențăm lideri, influențăm masele de oameni. Cea mai mare parte din cei care au luat cuvântul, aproape în unanimitate, ori lăudat comunismul, marxismul, ateismul, să nu-și piardă posturile. Sabina și Wurmbrand erau în sală amândoi. Și Sabina s-a uitat la Wurmbrand și a spus așa, ridică-te în picioare și șterge scuipatul de pe obrazul lui Hristos. Și Wurmbrand a zis către Sabina, dacă eu mă ridic în picioare, tu nu o să mai ai soț câțiva ani. Și a zis Sabina cuvintele parafrazate următoare care vi le spun, decât cu un laj lângă mine, mai bine cu un curajos în pușcărie. S-a ridicat un munte de om, un om înalt, Wurmbrand, toți erau cu gura căscată. Mai ascultăm încă o pledoarie în favoarea comunismului. Și Wurmbrand a vorbit pentru Dumnezeu și împotriva comunismului. L-a costat ceva? După 3 ani de zile, în timp ce mergea spre biserică, în 1948, o mașină s-a oprit lângă el. I-a pus mâna pe gură, l-a închis și l-a băgat în închisoare. 14 ani de pușcărie. Vă spun într-o paranteză ceva interesant despre Wurmbrand. Uneori a fost închis cu 2 câini lup în celulă. Alteori a fost închis în celulă cu trădători care vreau să obțină informații. Alteori a fost bătut. În America, când își dădea cămașa jos, când a ajuns în America, încă avea urme de la bătăi. În 14 ani de zile nu o vându pe nimeni. Nu vi se pare ciudat că azi în libertate oamenii te vând gratis?
14 ani vorband, nu o vândut pe nimeni. O știu când să tacă și o știu când să vorbească. Mă gândesc la Estera și închei punctul acesta al doilea, spunându-vă că Estera era la palat, confort frumos, mâncare frumoasă. Gândiți-vă câte aprecieri, nu? Și într-o zi vine Mardoheu la ea și nu mai deschid Biblia pentru că timpul zboară. Și spune Estera, pentru o vreme ca și asta ești acolo. Dacă tu vei tăcea pentru că ți-e frică, să știi că Dumnezeu are și planul B și planul C. Dar Dumnezeu în planul A te-a inclus pe tine. Prima dată Estera a zis, nu vreau să vorbesc. Dar apoi când Mardoheu insistă, Estera își aduce aminte că în copilărie, nu știu cum a fost, dar probabil că, și eu am pățit asta, când mama mea ne-a învățat ce înseamnă postul, odată pe săptămână nu ne-a pus pachet la școală. Cred că și Estera, a fost o surpriză pentru Estera, nu știu în ce clasă, au văzut că n-are pachet la școală. Lasă-mă ce rușine, în pauza mare toți mănâncă, tu n-ai ce să mănânci. Și poate mers acasă supărată și au zis, Mardoheu, ce ai făcut? Și au zis Mardoheu așa, noi suntem aici robi, suntem străini aici. Noi la NAV nu avem relații, la primărie nu avem relații. Noi oameni mari nu cunoaștem. Noi singura persoană pe care o cunoaștem e Dumnezeul Avram, Isaac și Iacov. Și au zis, Estera, tu trebuie să înveți de mică, nu știu ce o să-ți rezerve viața, dar dacă viața ne va despărți și o să ai momente cheie, și o să ai momente când ți-e frică, și o să ai momente când nu o să ai curaj, o să ai momente când o să ai tentația să fii o lașă. Singurul care poate să-ți dea curaj e Dumnezeu. Ca El să-ți întingă toiagul, pe El nu poți să-L miști decât cu post și cu rugăciune. Nu putea să-și ia Estera ceva strâmb pe ea îmbrăcată când o mers la împărat sau să machieze în nu știu ce feluri ca să atragă privirea împăratului. Dar Estera nu a făcut asta. Pentru că mă ascultă tineri ce spun acum. Exteriorul atrage privirea, caracterul atrage inima. Și Estera a mers și împăratul i-a întins toiagul. Nu am timp acum să intrăm în detalii. Estera 4. În Estera 6 spune Biblia că împăratul nu putea să doarmă. Dragii mei, dacă o mamă cu 7-10 copii nu poate să doarmă, eu o înțeleg. Că dacă faci un calcul 10 ori 3, îți 30 de porții de mâncare de pus pe masa a doua zi. E normal să te stresezi, să te îngrijorezi, nu? Dar împăratul care avea bufet suedez, care avea tot ce își dorea, cum de nu putea să doarmă? Spune Biblia în noaptea aceea. Știți că este o noapte diferită de altele din cauza postului și la rugăciunii? În noaptea aceea, împăratul n-a putut să doarmă. Știți care carte i s-a adus? Cartea aceea. Erau mii de cărți pe care împăratul le avea în bibliotecă și exact cartea aceea a adus-o. Și o citit despre Mardoheu, care nu a fost răsplătit pentru binele pe care l-a făcut. Și fac o paranteză spunându-vă că și noi când facem un bine, am vrea să fim răsplătiți pe loc. Dragii mei, avem două variante. Dacă Dumnezeu ne răsplătește pe loc, ne dă puțin. Sau așteptăm și Dumnezeu ne dă mai mult. Dacă Mardoheu ar fi fost răsplătit pentru faptul că o găsit acel complot, în ziua aceea și apărea la știri și la radio și la ce vreți voi, la ziare, tot planul ăsta era dat peste cap. Dar Dumnezeu care coordonează și care dirigează cu bagheta lui universul, ia postul Esterei, ia postul Mardoheu, ia postul slujnicelor, anonime, și face în noaptea aceea, cartea aceea și persoana aceea. Știți cine era în dimineața în curte, acolo în curtea palatului? Putea să fie milioane de oameni, oricine putea să fie. Știți cine era? Cine trebuia să fie? Ăla era. Dragii mei, dacă împăratul mai întârzia o singură noapte, dacă împăratul noaptea aceea ar fi dormit liniștit, evrei a doua zi erau uciși. Avem un Dumnezeu care ascultă postul și rugăciunea. Avem un Dumnezeu care apreciază pe omul care vorbește. Ți greu uneori, poate ești la școală, poate ești la servici. Zic, bă, tac, nu zic nimic, poate îmi pierd locul de muncă. Mai bine îți pierzi locul de muncă și câștigi loc în cer, decât să-ți păstrezi locul de muncă, poate prin compromis, poate cine știe ce faci acolo. Și să zici, bă, nu pot să vorbesc, le las așa și tac. 3. Curajul de a trăi în sfințenie când alții trăiesc în păcat. Un alt curaj pe care Biblia îl apreciază, dragii mei. Era Iosif acolo, la femeia aceea în casă, la Potifar. Și pune femeia aceea ochii pe el și îi spune lucrurile acelea. Și el spune, cum aș putea să fac un rău atât de mare și să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu?
Dragii mei, sfințenia are niște limite. Țorea și Eștaol. Între Țorea și Eștaol există Mahanedan, locul în care Samson era plin de Duhul Sfânt. Știți, când ești plin de Duhul Sfânt, când paharul e plin de ceva, nu mai poți să pui altceva în el. Știți câți kilometri sunt între Mahanedan și Timnă? 9 kilometri. Ți se pare că de la predica asta până la păcănele sau pariuri sportive îți mii de kilometri, așa? Nu, îți numai 9. Ți se pare că de la pornografie până la predica asta e mult, așa? Nu, e numai un click. Ți se pare că de la predica asta până la o căsătorie destrămată e mult, așa? Nu. Sunt numai niște nervi. 9 kilometri. Dumnezeu mai caută astăzi oameni care să trăiască în sfințenie. Când cei mai mulți, dragii mei, trăiesc în păcat, îți trebuie curaj să ai telefonul curat astăzi, nu? Spunea o fată de clasa a 4-a și nu pot să vă dau numele orașului și nici numele școlii. O zis o fată de clasa a 4-a și mi-a spus personal cuvintele astea. Și au zis, toți colegii mei au pornografie pe telefon și suntem la liceu creștin, toți. Nu vă îngroziți. N-ar trebui să ne rugăm mai mult? Stimați părinți, dacă ați ști ce ispite au unii din copiii voștri la școală, nu v-ați ridicat de pe genunchi multă vreme. E generația cu cele mai mari ispite. E generația cu cele mai mari provocări. Dar vreau să vă spun astăzi, iubiți tineri, iubiți părinți, iubiți frați, când refuzi o țigară, un drog, o bere fără alcool, lumea își bate joc de tine. Știți ce face Iisus? Mergi la tronul Tatălui și se laudă cu tine în cer. Așa e că te bucuri când cineva de la primărie spune cuiva, mă, eu îl cunosc pe băiatul ăla. Când auzi că cineva de sus din societate spune o vorbă despre tine, cea mai mare bucurie să spună Iisus vorba despre tine, o vorbă bună. Ce spune cerul despre tine? Mă gândeam acum, lucrez la un mesaj pentru tineri. Care-s tinerii sau care-s momentele la care Iisus dă like-uri? Că oamenii știm la ce dă like-uri, nu? Auziți, Evrei 11:5. Enou, înainte să plece din lumea asta, a primit mărturia că este plăcut înaintea lui Dumnezeu. N-ai vrea astăzi să spui, Doamne, vreau să trăiesc în sfințenie. Vreau ca Tu să-mi dai puterea asta, să mă păstrez curat. Iubită biserică, avem impresia că dacă o să devenim ca și lumea, o să-i câștigăm pe ei. Nu, noi trebuie să fim diferiți. Eu nu mă duc la un doctor care e bolnav să mă vindece când eu sunt bolnav. Eu mă duc când ești bolnav la cineva care e sănătos, că dacă doctorul e întins pe pat, nu mă poate ajuta pe mine. Eu nu mă duc la un mecanic care mașina lui e pe butuci, să mă pună și pe mea pe butuci. Eu mă duc la un mecanic care lucrează bine ca să-mi facă și mie mașina. Eu nu mă duc la unul care i-a căzut tavanul în casă, hai să-mi faci și mie tavanul. Nu. Eu mă duc la cineva care e diferit de nevoia care eu o am, să mă poată împlini. Nu lumea trebuie să schimbe biserica, biserica trebuie să schimbe lumea. Și spun, Doamne, ajută-ne la asta. Și o să putem face asta numai dacă mărturia noastră va avea impact. Ne doare țara, ar face surori ca și predicator. N-am experiența fratelui Duțu, dar alerg și eu destul de mult. Ne doare inima uneori, ajungi în biserică. Știi ce spune nepocăitul? Bă, o predica bine omul ăsta, dar eu știu aici de la voi oameni care nu trăiesc ceea ce a spus omul ăsta. Și în biserică. Și vii acasă plângând. Și nu pot să spun cazul la Amvon, dar știm multe. Și mărturia unui om dintr-o biserică poate întări predicatorului sau o poate face praf. Mă rog astăzi, Doamne, vrem să trăim frumos, ca Tu să Te lauzi cu noi în cer. Pe oricine mă va mărturisi înaintea oamenilor, îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui meu care este în cerul. 4. Curajul de a rămâne în picioare când alții se apleacă, când alții îngenunchează. Iubiți creștini, cea mai mare bătălie în univers nu-i bătălia pentru un iPhone, nu-i bătălia pentru o mașină frumoasă, e bătălia pentru închinare. Și asta o găsiți de la începutul Bibliei până la finalul Bibliei, bătălia pentru închinare. Și Dumnezeu cere închinare și diavolul cere închinare. Și se ridică împăratul ăsta și pune în Valea Dura un chip.
Și gândiți-vă că nu erau numai 3 tineri acolo, erau probabil mii de evrei, că nu au mers numai pentru 3 sau pentru 4 cu Daniel până în Ierusalim, nu? Erau mii poate. Și vezi că și ăla se închină, și ăla se închină, și ăla se închină și stai și te gândești, bă, mă uit la ei sau mă uit la Dumnezeu? Și ăștia 3 rămân în picioare. Oamenii care stau în picioare pentru Dumnezeu în Valea Dura vor vedea că Dumnezeu stă cu ei în cuptor. Că te miri, de ce Dumnezeu nu-i cu mine? Dumnezeu va fi cu tine în cuptor dacă și tu ești cu el în Valea Dură. Uitați-vă la Mardoheu, omul cu coloană vertebrală. Nu se închină în fața lui Haman. El se închină în fața lui Dumnezeu. Uitați-vă la Iochebed, dragii mei, și Amram. 2 oameni, 2 părinți care rămân pe paginile Bibliei într-un mod extraordinar. Au zis Faraon, toți băieții aruncați în râu. Dragii mei, gândiți-vă, nu e ușor, nu? Punea mâna pe burtică Iochebed. Și-o zis Amram, ce facem? Că ecograf nu este. Clinica Genesis nu este. MedLife nu este. Mater nu este. E băiat sau fată? Ce facem? Merem în credință? Și indiferent ce-o fi, îl lăsăm să trăiască? Merită stresul. Și când l-a născut, spune evrei că au văzut că era frumos. Știi ce spune originalul? Au văzut că era dumnezeiesc. Au văzut că fiecare prunc, dragii mei, vine cu chipul lui Dumnezeu în el. Și au zis, nu putem să-l aruncăm. Și au mers o săptămână, și au mers 2, și 3, și o lună, și 2, și 3. Și după 3 nu mai putea, că i-au crescut plămânii la orice copil. Cresc plămânii. Și când plângea Moise, intrau în panică și Iochebed și părinte și Amram și sora mai mare. Și au zis, ce facem? Și au început să caute niște nuiele și au făcut un coș. Știți că cel mai populat râu de crocodil, fluviu de crocodil din lume în vremea aceea, spun oamenii de știință că era Nilul. Dar am o veste bună să vă spun, că Dumnezeu știe să închide gura crocodililor, la fel cum știe să închide gura leilor. Și uitați-vă cum Dumnezeu lucrează. Tu fă ce poți. Primește copilul pe care Domnul ți-l dă, fă ce poți. Și uitați-vă, Estera, fă ce poți, vorbește. Estera nu putea să vină la împărat, trebuie să citești cartea asta. Nu putea să meargă Haman, trebuie să vii tu acum, nu. Au făcut ce-a putut. 25 de milioane de copii am avortat în România în ultimii 40 de ani. Ăștia numai avorturi înregistrate. Ne întreabă unii fraților, zice, de ce nu mai sunt proroci? Ce mai ridică Domnul evangheliști? Oare câți Moise au fost avortați? Oare câți lideri au fost aruncați în Nil? Au trecut 40 de ani și Moise era la aici. Până la 4 ani alăpta o mamă evreică. Nu știu cât a durat o alăptare, 20 de minute pe zi. Ceea ce pot să vă garantez, deși Biblia nu spune, este că în timp ce îl alăpta, mama îi spunea la Moise, Moise, tu nu ești al lui Faraon. Bunicul tău nu-i Faraon, nu știu care. Bunicul tău e Avram. Moise, eu târziu să plec. La 4 ani o să mă scoată ăștia afară. O să zică că e suficient. Nu o să mai aibă nevoie de laptele meu. Moise, aș vrea să nu uiți că tu ești în lumea asta, dar nu ești de aici. Să nu uiți lucrul ăsta. Și-a crescut Moise mare și a ajuns la 40 de ani. Și-a făcut crima aceea, știți, l-a ucis pe unul. Și l-a dus Dumnezeu în pustie și spune Moody ceva ce n-am să uit toată viața. Au zis Moody așa, 40 de ani au crezut Moise că e cineva. Următorii 40 de ani Dumnezeu l-a făcut un nimeni. Și în ultimii 40 de ani Dumnezeu a arătat planetei întregi ce poate face cu un nimeni. La 80, gândiți-vă Iochebed la Amram, că vorbești ca părinte, nu? Copilul ți în Franța nu te sună 10 ani, nu vorbești ca părinte. Ți-o trebuie prunci. Uite, o merita să-l crești. Ai stat la coadă în 85 la lapte, la gaz, la butelie și el nu dă 2 lei pe tine. Și nu mai ai nicio șansă și ești disperat și ți-e frică. Și spui, Doamne, meritat. Și cred că Iochebed și Amram 80 de ani, s-au vorbit unul cu altul. Unde e Moise? Ți-o trebuie prunc. Ai avut stres, ne-ai albit părul. Și cred că Iochebed pleca capul și nu știa unde e Moise. Și într-o zi la poarta Egiptului bate cineva.
Și din vorbă în vorbă bătrânii s-au strâns. Și cred că o zis Iochebed, nu e-al tău ăsta, mă? El, mami și tati, vă mulțumesc că m-ați lăsat în viață. Vă mulțumesc că ați avut curajul să ne ascultați de vocea lui Faraon. Putea să plimbați un câine până Micalaca. Dar ai spus, vreau să plimb un copil de mână, nu un câine și o pisică. Că poate din pruncul ăsta Dumnezeu face un evanghelist, un proroc. Mami, tati, am venit să vă duc în Canaan. Tu? Cât te bâlbâiai? Nu luai gama bine la cântare. Avea emoții la amvon. Dintr-un bâlbâit Dumnezeu face un profet. Elica nomenados. Dintr-un om care poate a crescut în casa Egiptului, cu toate facultățile. Când trebuie să aleagă, o zis, am ales o cara lui Hristos, pentru că m-am uitat la răsplătire. Închei spunându-vă de ultimul curaj, curajul de a recunoaște că ești păcătos, când cei mai mulți zic că sunt oameni buni. Închei cum am început, cu un tupeist transformat de Dumnezeu într-un curajos. Luca 15. Băiatul ăla care merge la tata și spune, tati, m-am tot uitat la tine, văd că n-ai COVID, mi-aș fi dorit să ai. Văd că diabetul totul nu-i la... M-aș fi dorit să fii mai bolnav un pic. Asta spune o traducere a Bibliei pe care am studiat-o un pic. Tati, văd că totuși nu mor în grabă. Eu nu mai aștept. Nu mai aștept. Dăm. Nu-i tu pe ăsta, oameni buni. Că asta au fost cuvintele. Aș vrea să pleci, să mor, să mă lași. Să am eu ferma ta, să-mi rămână mie business-ul ăsta. Și tata, nici nu știu cum o număra bani în ziua aceea. Cred că treburi, nu? Când vezi că tu peu, mă, îți vine la 12 una acasă și nu poți să-l întrebi unde ai fost, că strântește ușa în nas. Și zici, bă, ăsta, poate să-l schimbe Dumnezeu pe ăsta? Poate! Poate! Și dacă nu a făcut-o încă, înseamnă că mă vrea pe genunchi. Că dacă n-aș fi avut necazul ăsta în familie, poate eram la telenovele, la meciuri, la alte lucruri. Dar așa orice necaz mă duce pe genunchi, mă duce în prezența Domnului. Și e bine pentru mine. Și-o mers băiatul ăsta. Și-o luat toți banii tatălui care i-o dat și i-o băgat la distracție, la destrăbălare. Și când s-a terminat și într-o zi au zis către prietenii lui, voi plătiți, ăștia au plecat. Că acum când ai bani ai mulți prieteni, o să vezi când ești sărac și ai nevoie să împrumuți 1000 de euro cât mai răspund la telefon. O să vezi. Acum când ești sănătos, toți te salută toți. Și într-o zi o rămas singur. Nu știu dacă erau ziare atunci, s-a uitat, bă, unde să mă angajez? Cel mai murdar lucru din Israel, locul de muncă pe care nu-l vroia nimeni, era la ferma de porci. Știți că Dumnezeu pentru tupeiști are menghina lui prin care lucrează. Am stat de vorbă cu băieți la mărturisire, cu fete. Cred că o stat și fratele Duțu cu mulți. Și au zis, ce nu a putut mama și tata să facă cu mine, au făcut Dumnezeu. Spunea un băiat, am avut milioane de euro. Am avut la 2 cazinouri din Europa abonamente. Am avut bani, sute de mii, am făcut praf. Nici o bucurie. Și într-o zi Dumnezeu mi-a dat întâlnire. Stătea fiul risipitor și se uita cum mănâncă porci. Și au zis, bă, ce... La taică mi-o zice, și robii au ce mâncă. Ce curaj, așa, ăsta e curaj. Primul a fost tupeu. Mă voi scula și mă voi duce la tatăl meu. Și s-a sculat și a ajuns. Știți ce spunea tradiția iudaică? Trebuia să-l ia, să-l ducă în piață, să-l facă de râs. Dumnezeu nu face asta. O zis Dumnezeu printr-un proroc într-o biserică, dacă te-aș da pe față, o spus către o persoană, cine ar câștiga? Dacă ți-a spune păcatele, nici tu n-ai câștiga, nici biserica, singurul ar câștiga diavolul. Nu l-a luat și-o dus în piață. O ieșit în spatele grădinii taică-s-o și l-a îmbrățișat. Oricine altcineva l-ar fi trimis să se schimbe, că mirosea urât, nu? O zis, vino aici, că ăsta e simbolul de la cruce. L-a îmbrățișat, dar o zis așa, cu haina asta să nu intri în casă. Du-te la baptistier mai întâi. Dragii mei, nu știu ce ani ne stau înainte.
Ce pot să vă spun, și nu pot să spun multe, dar ce pot să vă spun este că ni se vor lua Bibliile într-o zi. Nu pot să spun mai multe. Ce pot să vă spun că ne vor lua harfele într-o zi. Ce pot să vă spun e că ne vor da predicile toate de pe YouTube jos. Lucrez în informatică de 12 ani și văd filtrările care se fac în fiecare zi, tot mai contra religiei. Am o veste bună. Nu pot să-mi ia psalmii care i-am citit cu familia împreună. Nu pot să-mi ia cântările care le-am cântat cu voi sau cu ai noștri la Dev. Ne pot pune o mască la gură, dar pe inimă nu o să ne pună niciodată. Spus cântarea, inima zboară spre cer. Nu știu ce ani vor veni, dar știu că aia 7 ani din Apocalipsa se împart în 2. 3 ani jumate mânia lui Dumnezeu și 3 ani jumate mânia neamurilor asupra noastră. Să nu credeți că Dumnezeu așa din confortul ăsta ne duce direct în cer. Nu. O să vină prigoană. O să se strângă șurubul și menghina. Și o să vezi atunci cât curaj ai. Vreau să cântăm o cântare acum la sfârșit. Și cântarea spune, de merge înainte pășind cu Dumnezeu. E cântarea care de multe ori în viață mi-a dat putere să mă duc mai departe. N-ai motive să-ți fie teamă. Doamne, haideți în față. M-am întors ieri în timp ce conduceam microbuzul nostru spre cei 5 copii și m-am uitat la fetele mai mari și le-am spus așa, ascultând o predică despre prigoană, ce o să facem când o să vină prigoană? Dragii mei, Dumnezeu a mai rânduit o seară în care să ne umplem candela cu un de lemn. Știți ce spune Biblia? Că am primit un duh de îndrăzneală. Când o să fii plin de duh, când o să fii plin de putere, o să fii și un om plin de curaj. Haideți să ne ridicăm în picioare. Să cântăm cântarea asta, poate ți-e frică, poate ești în depresie, poate spui nu mai am speranță. Ascultă ce spune cântarea și apoi ne rugăm și mulțumim Domnului. Amin. De mergi înainte, pășind cu Dumnezeu, nu ai motive să-ți fie teamă. În clipele grele, țintind de brațul său, Dumnezeu.
Dragii mei, vreau să închidem toți ochii. Domnul e prezent între noi. Nu știu câte temeri ai avut, dar vreau să facem o rugăciune cu toții, în care să recunoști